Eu mă numesc Ion Manole și vă mulțumesc pentru interesul dumneavoastră și pentru timpul oferit acestui webinar. Tematica respectivă este una de un interes sporit în Republica Moldova în special, dar și în Georgia și Ucraina, care au fost afectate de război în 1992, 2008, respectiv 2014 și mai recent în februarie 2022. Este o tematică destul de interesantă, care trezește interesul publicului larg, dar suscită și foarte multe întrebări. La o serie de astfel de întrebări ne propunem astăzi să discutăm cu dumneavoastră. Pentru început, aș vrea să vă comunic că astăzi colegul meu, Pavel Cazacu, va oferi o scurtă prezentare a informațiilor pregătite de către Asociația Promolex, iar ulterior vom trece și la întrebările dumneavoastră. Ne dorim ca acest eveniment să fie unul dinamic, să avem întrebări cât mai multe și răspunsuri cât mai succinte din partea noastră pentru fiecare dintre voi. Dar haideți să vedem mai întâi ce înseamnă drepturile omului, cât de bine le înțelegem noi și mai ales pentru astfel de teritorii care nu se află sub controlul unor autorități, să zicem, constituționale sau recunoscute. Dacă să vorbim despre drepturile omului, cred că trebuie să punctăm faptul că acestea sunt permanent sau practic permanent și oriunde încălcate. Este o luptă continuă a oamenilor pentru respectarea drepturilor lor. Numai datorită acestei lupte continui, conceptul de drepturi și libertăți fundamentale a evoluat foarte mult în ultimele decenii. Să ne mintim doar despre faptul că dreptul femeilor la vot a fost obținut relativ recent sau de numeroase probleme legate de discriminarea anumitor categorii de persoane care încă se manifestă inclusiv pe continentul nostru european. De fapt, atunci când vorbim despre respectarea anumitor drepturi și libertăți, la ce ne gândim noi? Întreb deoarece de foarte multe ori, mai ales aici în Republica Moldova, oamenii au o înțelegere foarte vagă asupra noțiunii și conceptului de drepturi ale omului. Voi sublinia faptul că, în realitate, drepturile omului nu este un termen abstract sau formal. Atunci când vorbim despre drepturile omului, nu trebuie să acceptăm argumente precum că acestea sunt de cele mai multe ori declarative, mai ales aici în Republica Moldova. Așadar, spuneam anterior că drepturile omului tind a fi încălcate permanent și trebuie apărate de fiecare dată. Pentru o mai bună și eficientă apărare a drepturilor și libertăților fundamentale sunt, de fapt, necesare câteva elemente. M-aș opri la 3 dintre ele. Prima, legi bune. 2, instituții credibile și independente. 3, mecanisme clare și eficiente. Toate acestea sunt foarte dificil de adoptat, construit și dezvoltat. Vedem acest lucru din experiența Republicii Moldova, care timp de 3 decenii de transformări și reforme încă mai are numeroase restanțe și probleme la acest capitol. Chiar dacă a beneficiat și beneficiază în continuare de tot suportul partenerilor internaționali, este monitorizată și face parte din sistemul internațional sau beneficiază din plin de suportul și expertiza numeroaselor organizații neguvernamentale profesioniste. Pe de altă parte, este evident că în perioada conflictelor armate, drepturile omului nu pot fi garantate și mai ales respectate. Anume atunci au loc cele mai grave și odioase crime și încălcări ale drepturilor omului. Aceste fapte au avut loc pe teritoriul nostru în 91 și 92. Ucraina trece prin aceleași experiențe din 2014 și cu o nouă intensitate din februarie anul curent. Dar ce se întâmplă cu drepturile omului în zonele de conflict? Cine le monitorizează? Cine le garantează? Cine asigură respectarea drepturilor fundamentale în teritoriile aflate sub controlul unor grupuri ilegale, nerecunoscute sau militarizate? Cine este responsabil de situația drepturilor omului în aceste teritorii? Dar poate în genere nu are rost să vorbim despre drepturile omului în astfel de regiuni. Au oare oamenii de acolo sau cei care au rămas acolo careva drepturi? Acestea au fost întrebările la care noi în 2004 am încercat să răspundem, atunci când am fost rugați să ne implicăm ca apărătorii drepturilor omului și avocați în rezolvarea anumitor cazuri din stânga Nistrului. Implicându-ne acolo, am sperat că fiecare caz identificat trebuie trecut prin toate procedurile sau
trebuie să epuizăm remediile naționale și internaționale. Iar odată cu aceste proceduri și acești pași, vom contribui la o mai bună înțelegere a realităților din acest spațiu și vom determina un set de acțiuni din partea autorităților naționale și a instituțiilor internaționale, în vederea stopării fenomenelor grave și identificarea unor soluții pentru garantarea minimă celor care devin victimele unui regim ilegal și nerecunoscut. Pentru noi, apărătorii drepturilor omului, este important să amintim politicienilor de fiecare dată faptul că drepturile omului nu pot fi negociate. Acestea trebuie pur și simplu garantate și respectate. Iar teritoriul din stânga Nistrului nu este unul privat, unde accesul jurnaliștilor, al avocaților sau al reprezentanților organizațiilor internaționale să fie cumva condiționat, restricționat sau interzis. Accesul acestora trebuie să fie unul necondiționat și liber pentru a monitoriza situația și a apăra victimele. Acest lucru este, după mine, necesar și obligatoriu. Webinarul sau tematica webinarului nostru de astăzi este istoria și situația actuală a teritoriilor ocupate și disputate. Situația drepturilor omului în teritoriile ocupate. Iar astăzi noi vom vorbi în mare parte despre situația din Republica Moldova, dar vom atinge și anumite paralele cu conflictele din Georgia și Ucraina. Vreau să accentuez faptul că webinarul este organizat de Promolex în parteneriat cu organizația neguvernamentală, colegii noștri de la Human Rights Vector din Ucraina și World of Tolerance din Georgia, în cadrul unui proiect cu titlul În căutarea solidarității, implementat cu sprijinul Human Rights House Foundation și finanțat de Uniunea Europeană. Scopul proiectului nostru este de a promova suportul societății prin acțiuni de apărare a drepturilor omului în Ucraina, Moldova și Georgia și de a facilita dialogul dintre tineri și activiști ai drepturilor omului în aceste țări. Această activitate face parte dintr-o serie de 3 webinare. Primul a avut loc la 26 iulie și vreau să repet aici pentru cei care nu au participat atunci. Interesul pentru drepturile omului în teritoriile ocupate a fost unul destul de intens, chiar dacă tematica era drepturile omului în general în Republica Moldova. Foarte multe întrebări s-au referit la situația drepturilor omului din stânga Nistrului. Și mă bucur că astăzi vom avea posibilitatea împreună cu Pavel Cazacu să vorbim mai pe larg, mai pe înțelesul tuturor și cu participarea dumneavoastră la acest eveniment. Pe 2 august vom avea al 3-lea eveniment, webinar, care va avea tematica istoria și situația actuală a dreptului internațional în ceea ce privește refugiații în Republica Moldova. Iar la final vom avea și un concurs, istoria locală a solidarității în comunitățile teritoriale moldovenești. Înainte de a oferi cuvântul colegului meu, Pavel Cazacu, aș dori să vă anunț și câteva reguli. Prima ar fi să pornim cu toții camerele. Webinarul va fi înregistrat video, deci va fi și plasat ulterior pe YouTube, iar întrebările și intervențiile la final sau în chat, vă rugăm să le oferiți din timp ca să avem posibilitatea să răspundem la toate din ele. Așadar, în aceste condiții, aș vrea să-l rog pe colegul meu, avocat Pavel Cazacu, să ne vină cu prezentarea dumnealui. Iar ulterior vom trece la întrebări și răspunsuri. Pavel, te rog. Da, bună ziua încă o dată. Mulțumim că ați dat curs invitațiilor noastre. Într-adevăr, voi face o scurtă prezentare. O să încerc să... Vă rog să-mi spuneți dacă prezentarea merge și dacă se vede. Da, se vede, te rog. Într-adevăr, este o temă complicată. Este o temă deloc ușoară. Însă, în scurtul timp pe care îl avem la dispoziție, o să încercăm să venim cu câteva explicații, cu câteva noțiuni și concepte generale, dar și ce se întâmplă astăzi în regiunea transnistreană, care este situația acolo. Și
de altă parte, care este și implicarea Asociației Promolex în caz particular. Astăzi vom vorbi în primul rând, despre repere istorice, câteva repere istorice despre regiunea transnistreană, dar și despre alte teritorii disputate sau contestate. Pentru că regiunea transnistreană, poate și, după cum bine cunoașteți, nu este unicul teritoriu de acest gen, unica regiune de acest gen. Vom încerca să deschidem câteva paralele despre privire la aspectul istoric, iar în continuare discuția noastră se va axa mai pe substanță. Vom discuta despre probleme concrete, vom discuta despre probleme sistemice. Probleme sistemice ne referim la situațiile care s-au petrecut acum 3 decenii, dar și în continuare avem situații care le observăm și în continuare. Deci să începem. În principiu, sunt mai multe calificări. Unii le utilizează teritorii disputate, alții teritorii ocupate, dar o să ajungem și la acest moment. Dar în principiu, dacă ne uităm în istorie, observăm că aceste teritorii au fost sau s-au organizat, s-au instituit ca urmare a unei politici destul de coerente, dacă putem spune așa, consecvente a fostei Uniunii Sovietice. Însă, cu regret, această politică care a încercat să asigure o unitate a Uniunii Sovietice a fost practic ca o bombă cu efect întârziat. Ulterior, evident, Uniunea Sovietică s-a prăbușit, statele care peste noapte, practic, s-au trezit cu anumite conflicte, altele cu veritabile războaie la frontierele lor. Iar aceste teritorii care au apărut, teritorii separatiste, secesioniste, unde autoritățile constituționale nu au putut sau nici în prezent nu au control eficient, un control efectiv sau au un teritoriu disputat. Disputat pentru că există o administrație de facto acolo, pentru că autoritățile constituționale nu controlează acest teritoriu și în mare parte este o situație critică și pentru drepturile omului. Și aici probabil că intervine, nu probabil, dar în mare parte intervine organizațiile internaționale. O să ajungem și acolo, în mare parte Curtea Europeană a Drepturilor Omului, care pe de o parte a venit să aducă o claritate acestor teritorii, acestor situații, dar și să propună în mod indirect soluții pentru locuitorii acestor teritorii, ca aceste teritorii să nu ne gândim la ele ca la un vacuum legal, unde nimeni și nimic nu se respectă și nimeni nu este tras la răspundere. Începând cu anul 2008 în Georgia, 2014 în Ucraina și observăm și anul acesta, deja discutăm despre teritorii, sau în mare parte discutăm despre teritorii ocupate. Regiunea transnistreană. Voi face în prezentarea mea foarte multe remarci și voi face trimiteri la jurisprudența Curții Europene, în mare parte la cauza Elașcu. Cauza Elașcu fiind o hotărâre foarte importantă, atât din punct de vedere simbolic, cât și din punct de vedere pragmatic al drepturilor omului, pentru că, pe de o parte, cine cunoaște sau cine cel puțin a observat documentul PDF, o să observați că este una foarte și foarte mare, pentru că se referă, pe de o parte, la aspectele istorice, unde Curtea încearcă să le descrie, fiind prima hotărâre de acest gen privind cauzele din regiunea transnistreană. La fel s-a întâmplat și în alte situații, inclusiv în Georgia, unde prima hotărâre de acest gen a venit să explice contextul istoric, faptele generale, iar ulterior a trecut la elucidarea concretă a faptelor cauzei respective. Aici vedeți câteva constatări ale Curții Europene în această cauză.
care de fapt explică și oferă o explicație din punct de vedere istoric. În primul rând, se referă la cele mișcări de rezistență care au apărut pe teritoriul Republicii Moldova sau pe teritoriul Republicii Moldova, atât la sud cât și în estul Republicii, care au fost practic împotriva celor mișcări de independență care începuse deja în anul 1989, chiar dacă Republica Moldova și-a proclamat independența în 91, oricum aceste mișcări, probabil după cum bine cunoașteți, s-au început câțiva ani anterior. Ele au durat 2-3 ani, au durat și s-au întâmplat câte ceva. A fost proclamată suveranitatea, a fost schimbat imnul, tricolorul și așa mai departe. Momente, acțiuni care poate celor de atât din sud cât și din est nu tare mult le-a plăcut și au început la rândul lor anumite mișcări de rezistență. Vorbim despre estul Republicii Moldova, despre estul țării. În acest teritoriu, în sfârșitul anului 91-92, au fost înregistrate confruntări violente între forțele separatiste și forțele moldovenești. La fel, o chestie foarte importantă constatată de către Curtea Europeană este despre susținerea armatei ruse, armatei a 14 care era dislocată în acest teritoriu, care au acceptat acest comportament, dar nu doar l-au acceptat, l-au susținut, l-au sprijinit, iar în momentele oportune au oferit armament militar pentru a avea o ofensivă mai consolidată. Și în ultimul rând s-a observat un număr foarte mare de cetățeni ruși care în acea perioadă au intrat pe teritoriul Republicii Moldova pentru a lupta împotriva forțelor moldovenești. Mai jos aveți un mic screenshot de la cuprinsul hotărârii Ilașcu. Cum puteți să o vedea, de fapt hotărârea Ilașcu, dacă este printată, este de fapt o carte despre ceea ce s-a întâmplat în anii 89, 91, 92, dar mai ales ulterior, inclusiv după ratificarea Convenției Europene a Drepturilor Omului de către Republica Moldova. Cum vă spuneam și la bun început, este o temă complicată pentru o perioadă atât de scurtă de timp și scopul meu în principiu va fi într-un final să trezesc curiozitate și probabil să oferim mai mult timp la final pentru a răspunde la întrebări și pentru a procede la o discuție. Teritoriile discutate, după cum vă spuneam, sunt mai multe, inclusiv regiunea Transnistreană, dar mai avem și alte teritorii din Georgia, Abkhazia, Osetia de Sud, Nagorno-Karabakh, Crimea anul 2014, ulterior regiunile din Donetsk și Lugansk. Aici aveți un tabel extrem de reprezentativ și extrem de informativ despre rădăcinile acestor conflicte, chiar războaie, despre armatele care s-au implicat, despre situația la un anumit moment, inclusiv din punct de vedere demografic, pentru a putea face o impresie despre ceea ce a fost, dar și ce este acum. Pentru că aceste cifre, după cum le puteți observa, sunt vechi, sunt din anii 2005-2001, sunt situații care, iar astăzi, dacă avem cifrele în față, să observați că situația, inclusiv demografică, se schimbă, inclusiv din cauza politicilor duse de statul de facto responsabil în aceste teritorii. Iar după cum puteți observa despre prezența directă a forțelor armate, în mare parte este vorba despre Federația Rusă. Federația Rusă care permanent a încercat să aibă o influență în aceste teritorii. Și după cum observați în 2022, cu regret, această influență s-a acutizat. Nici nu mai putem numi influență, dar invazie militară. Am vorbit la bun început despre teritorii disputate, ulterior teritorii ocupate. Am încercat sau cel puțin să discutăm despre acest aspect și ce terminologie de obicei utilizăm, ce terminologie este corectă, care terminologie este greșită, dacă este vreo terminologie greșită în principiu.
Când vorbim despre teritorii ocupate disputate, observăm în partea stângă mai multe noțiuni generice. Vorbim despre, am spus, teritorii ocupate disputate, zone gri, zone de conflict, teritoriu necontrolat de către autoritățile constituționale, teritoriu controlat de către autoritățile de facto, autoproclamata Republică, denumirea respectivă. La regiunea transnistreană, de obicei se utilizează Transnistria, regiunea transnistreană, localitățile din stânga Nistrului și municipiul Bender, localitățile din estul țării, estul Republicii Moldova, regiune separatiste și așa mai departe. Și aici, observând acest amalgam de definiții sau noțiuni, cea mai simplă întrebare este noi ce terminologie utilizăm sau cât de mult contează existența unei terminologii uniforme. Există în genere sancțiuni pentru utilizarea unei sancțiuni greșite sau există o terminologie greșită. Răspuns la această întrebare, cel puțin pentru Republica Moldova, nu există, pentru că nu avem o terminologie unanimă acceptată. Dacă cineva utilizează Transnistria și altcineva regiunea transnistreană, nu ar fi o problemă. Nu avem un cadru normativ în care ar menționa despre cum corect sau care este terminologia greșită. Mai mult ca atât, Republica Moldova nu are un cadru special pentru regiunea transnistreană. Avem mențiuni în diferite acte normative, începând, nu știu dacă cineva dintre voi cunoaște, dar inclusiv în Declarația de Independență se vorbește despre Transnistria, inclusiv în Constituția Republicii Moldova vorbim despre localitățile din stânga Nistrului. Deci mențiuni observăm permanent. Un cadru normativ exhaustiv sau special nu avem, poate lege din 2005, dar o să ajungem la acest moment și o să discutăm. Ce sancțiuni pot exista? Atâta timp cât nu există un cadru normativ, nici sancțiuni nu pot exista. Nici nu mai vorbim de ordin juridic, contravențional sau penal. Însă sunt situații când anumiți politicieni sau funcționari utilizează impropriu o anumită terminologie sau au un discurs în raport cu aceste localități care se află în regiunea transnistreană. Deci am scos câteva exemple pentru a exemplifica pentru a arăta acest aspect. Exemple care poate cel cu președintele Republicii Moldova sau fostul președintele Republicii Moldova îl cunoașteți, a fost destul de mediatizat când l-a numit pe liderul de la Tiraspol președinte al Transnistriei. Iar atunci s-a făcut destul de mare tam-tam pentru a îl legitimăm, recunoaștem și așa mai departe. În cazul ăsta este o terminologie care, să spunem așa mai diplomatic, nu este recomandată, dar sancțiunea care poate urma este una doar de ordin politic. Și la următoarele alegeri, probabil inclusiv în acest aspect s-a dovedit. Un alt exemplu este cu președintele raionului Dubasari, când pe timp de pandemie, în martie-aprilie 2020, când câteva localități din raionul Dubasari sau pe perimetrul acestor localități au fost instalate anumite posturi de control de către administrația din regiunea transnistreană, a fost problematic din punct de vedere al libertății de circulație, iar atunci dânsul a avut un discurs sau o exprimare la fel, poate nereușită, în comparație cu câteva localități care, în mod normal, nu este în regulă, mai ales că în hotărârea Elașcu, de la bun început, se spune despre acest moment, este important sau obligația pozitivă a statului. O să trecem la acest moment, dar îl explic și acum. Obligația pozitivă al statului Republica Moldova se rezumă nu doar la încercarea de restabilire a controlului efectiv al teritoriului, dar și abținerea de la susținerea regimului secesionist. Aceste terminologii pot uneori să facă o astfel de impresie. Despre regiunea transnistreană și câteva paralele cu Georgia și Ucraina. Regiunea transnistreană este oare un teritoriu aflat sub ocupație?
Spre deosebire de Georgia și Ucraina, noi o astfel de lege nu avem, în care, spre exemplu, teritoriul din stânga Nistrului ar fi calificat teritoriul aflat sub ocupație sau teritorii ocupate. Însă, în discursurile politicienilor, de foarte multe ori observăm această terminologie. Curtea Constituțională, în 2017, când a examinat o excepție ridicată de către unii deputați din Parlamentul Republicii Moldova cu privire la neutralitatea Republicii Moldova, a menționat totuși că trupele ruse aflate în stânga Nistrului sunt trupe de ocupație. Iar astăzi, sau mai recent, în martie 2022, adunarea parlamentară la Consiliul Europei, într-o rezoluție pentru Ucraina, sau într-un amendament a fost menționat și despre agresiunea Federației Ruse în regiunea Transnistreană și faptul că regiunea Transnistreană este un teritoriu ocupat. Deci chiar dacă noi nu avem un cadru normativ special despre acest lucru, oricum avem cel puțin două constatări, atât naționale cât și internaționale, despre acest moment. Deci dacă cineva utilizează teritoriul aflat sub ocupație, sau va fi acoperit din punct de vedere juridic. Și acum, poate un pic mai la subiect despre drepturile omului. Sau conflictul armat, războiul din 92, s-a finalizat cu acordul din 21 iulie. Acum 5 zile am sărbat 30 de ani de la semnarea acestui acord. Iar obiectivele cele mai importante ale acestui acord, semnat între președinții Federației Ruse și a Republicii Moldova, obiectivele au fost destul de simple. Încetarea focului, ceea ce s-a întâmplat, chiar dacă neoficial unele acțiuni active ale conflictului au durat și până în septembrie, totuși acest conflict, faza activă a încetat oficial, crearea unei zone de securitate și demilitarizarea acesteia, respectarea neutralității de către armata Federației Ruse, care ulterior s-a transformat în grupul operativ al trupelor ruse, și la fel de important, asigurarea libertății de circulație. Dacă observăm obiectivele trasate și ne gândim acum peste 30 de ani, fiecare dintre noi dorește să fie pace și partea bună că faza activă a încetat, dar la celelalte puncte pe care le vedem în celelalte obiective, cu regret avem mari provocări. Chiar putem spune că nu sunt respectate aceste puncte, articole din acordul semnat în 92. Mai mult ca atât, faptul că acest acord a fost semnat de către președinții Federației Ruse și Republicii Moldova arată cumva indirect și părțile implicate în acest conflict. Ulterior, Republica Moldova s-a dezvoltat și a creat propria Constituție în 94, unde despre Republica Moldova, despre regiunea transnistreană, cumva indirect, stabilește despre inadmisibilitatea interzicerea staționării pe teritoriul său a trupelor ruse, iar la articolul 110, posibilitatea de a acorda o formă de autonomie localităților situate în partea stângă a Nistrului. Și probabil că în baza acestui articol a fost adoptată și legea din anul 2005, o lege care este o lege scop mai degrabă decât o lege care astăzi funcționează. Ulterior, Republica Moldova a aderat la OSCE, atunci Conferința pentru Securitate și Cooperare, ulterior ONU, iar în 97 a ratificat Convenția Europeană pentru Drepturile Omului, iar numărul de hotărâri în fața Curții Europene demonstrează că problema drepturilor omului în regiunea transnistreană este una importantă. Este o problemă care afectează un număr mare de persoane de pe ambele maluri ale Nistrului. Observăm că la 31 decembrie 2021 erau deja 49 de hotărâri și o decizie în 78 de plângeri adresate, în jur de 2000 de reclamanți care s-au plâns în fața curții. Despre această lege cu privire la statutul juridic special al localităților din stânga Nistru, observăm și aici terminologia, cumva diferențiată. De ce spuneam că este o lege scop? Pentru că dacă observăm articolele 1 și 2, observăm că ea încearcă să pună bazele unei
legi ipotetice ulterioare care va oferi regiunii transnistrene sau administrației din stânga Nistrului o anumită autonomie, dar respectând integritatea teritorială a Republicii Moldova. Spuneam despre hotărârea curții în cauza Ilașcu și am scos cele mai importante, probabil că mai sunt aspecte bune și importante pentru drepturile omului în regiunea transnistreană, dar aici o observație, un mic sumar. În primul rând, când vorbim despre regiunea transnistreană, trebuie să ne dăm seama că acolo sunt, cel puțin astăzi, sau aproximativ 350.000 de locuitori care dețin cetățenia Republicii Moldova. Deci, pe lângă faptul că teritoriul juridic aparține, evident, statului Republica Moldova, vorbim despre oamenii care se află în acest teritoriu și despre problemele lor. Deci, despre importanță. Se referă, spuneam că are un aspect, o importanță și istorică, dar și pune bazele unei jurisprudențe pentru aceste cauze transnistrene, dacă le putem numi așa, cauze, plângeri care provin din regiunea transnistreană sau cauze care oamenii se plâng de abuzurile la care au fost supuși pe teritoriul din stânga Nistrului. În primul rând, Republica Moldova, când a ratificat Convenția Europeană a Drepturilor Omului, a avut o rezervă că nu poate asigura sau garanta respectarea drepturilor omului în stânga Nistrului, iar examinând această hotărâre, Curtea, îmi pare că la etapa de admisibilitate încă, Curtea a decis că această rezervă nu poate fi în principiu validă, pentru că ulterior, dezvoltând conceptul de obligații pozitive, Curtea a pus pe seama statului Republica Moldova și responsabilitatea de, chiar dacă neavând un control efectiv în acest teritoriu, să încerce să respecte drepturile omului. Iar când observăm mai jos la dezvoltarea conceptului de obligații pozitive, a spus pe de o parte că Republica sau statul Republica Moldova trebuie să se abțină de la activități care ar susține regimul din stânga Nistrului, iar pe de altă parte trebuie să depună maximum efort, acțiuni diplomatice, economice, juridice sau de alt gen, dar pașnic, pentru a restabili acest control asupra acestui teritoriu, dar și pentru a încerca să protejeze drepturile omului, chiar neavând un control efectiv. Și referitor la Federația Rusă, aici pentru prima oară în această hotărâre se arată legătura directă între Federația Rusă și regiunea transnistreană, legătura militară, economică și politică, dar și faptul că fără această susținere, fără această susținere majoră sau esențială, regiunea transnistreană nu s-ar fi consolidat și nu ar fi existat în prezent. Și referitor la probleme sistemice despre care spuneam anterior, vorbim despre condiții inumane de detenție și maltratări în închisorile transnistrene, dar vorbim și despre așa zisul sistem judiciar local. Când pentru prima oară Curtea a spus că aceste instanțe din stânga Nistrului, aceste instanțe de judecată, nu fac parte nu pot fi numite instanțe sau un tribunal instituit prin lege. Aceste aspecte fiind ulterior documentate suplimentar în alte hotărâri, referitor la condițiile de detenție, cauza Eremenko, referitor la sistemul judiciar local în cauza Moser, când la fel Marea Cameră a examinat această cauză și a păstrat aceleași constatări. Și acum trecem ușor la probleme sistemice, probleme care s-au produs anterior, 10 de ani în urmă, dar cu regret, poate cu alte intensificări sau cu altă intensitate, dar ele se produc și în prezent. Vorbim în primul rând, despre școlile cu predare în limba română. În regiunea transnistreană avem 8 școli cu predare în limba română, care se supun sau subordonează curiculei constituționale de la Chișinău, dar în continuare observăm sau se înregistrează probleme și provocări pentru elevi, profesori, inclusiv pentru părinți, pentru a învăța în propria limbă.
Până în prezent există 3 hotărâri pronunțate de către Curtea Europeană, cauza Catan, care iarăși a fost examinată de către Marea Cameră a Curții Europene, cauza Bobeico, care se referă la aceleași fapte ca în cauza Catan, se referă la închiderea forțată și evacuarea școlilor în anii 2003-2004, iar cauza Iovcev se referă la o situație mai recentă, anul 2014-2015, și se referă un pic la alte fapte. Dar, în principiu, Curtea a menționat în ambele situații că măsurile sau politica adusă de către administrația de la Tiraspol a fost contrar drepturilor omului. Mai mult ca atât, a încălcat dreptul la educație, la viața privată, în momentul în care a privat persoane de libertate, a încălcat și articolul 5 din Convenție. Importanța acestor hotărâri se observăm ulterior, chiar dacă în aceste situații, în această cauză, Republica Moldova nu a fost condamnată sau găsită responsabilă de încălcarea drepturilor omului. Oricum, statul Republica Moldova a încercat să ajute aceste școli, a încercat să, mai ales după adoptarea acestor hotărâri, pentru că și în hotărârile sale, în aceste hotărâri, Curtea pune accentul pe obligațiile pozitive și pe obligația statului de a interveni prin orice măsuri, iarăși pașnice, pentru a ajuta aceste școli. Evident, sunt încă critici la acest aspect, că statul ar putea face mai mult și noi suntem de aceeași părere, inclusiv dacă ne referim la cea mai importantă problemă astăzi, sediile. Unele școli nu au sedii proprii, alte școli nu au sedii adaptate pentru procesul de învățământ. Iar aici este mult de lucru la citațiile provenite cu privire la rolarea în așa numită armată transnistreană, dar și alte probleme. Problemele constatate în hotărârile CEDO sunt exprimate în acest infografic realizat de către colegii la Biroul de Reintegrare, unde observăm numărul cum scade, începând cu anii 2000, numărul de elevi în aceste școli scade brusc, iar Curtea, în cauza Catan, chiar a făcut o astfel de mențiune în care a spus scăderea drastică sau cu mai mult de 50% a numărului de elevi cu greu poate fi explicată doar prin factorii demografici. Deci este evident și Curtea a dat de înțeles că această problemă de scădere a numărului de elevi a fost sau este direct cauzată de către comportamentul abuziv al administrației de la Tiraspol. O a doua problemă, la fel, este o problemă sistemică, se referă la fermierii din raionul Dubăsari, problemă care și este recentă sau este actuală și astăzi, ținând cont că, spre exemplu, Tiraspol la începutul anului a atenționat și noul despre restricționarea accesului în regiunea pentru fermierii din raionul Dubăsari. Acum, recent, acest termen a fost prelungit până la 31 august, deci nu este încă un termen absolut sau nelimitat, nu este încă un acces necondiționat pentru fermierii din raionul Dubăsari la propriile lor terenuri pe care le dețin cu titlu de proprietate privată. Deci este încă o problemă actuală. La acest aspect, Curtea s-a pronunțat deja în 2 rânduri. În 2018, în cauza Sandu și alții, o hotărâre care se referă la 1646 de reclamanți, probabil una dintre cele mai voluminoase hotărâri ale Curții Europene, ne luând în considerare hotărârile sau cauzele interstatale, cele care, spre exemplu, Ucraina versus Rusia și așa mai departe. Este una dintre cele mai voluminoase, dacă nu chiar cea mai voluminoasă hotărâre din punct de vedere al numărului de reclamanți și este o hotărâre care avocații din cadrul Asociației Promulei și juriștii din cadrul Asociației Promulei a depus maximum efort pentru a documenta și a transmite acest dosar la Curtea Europeană. Până la urmă, Curtea a dat câștig de cauză sau a dat câștig de cauză reclamanților, spunând că da, într-adevăr, aceste interdicții dispuse cu privire la dreptul la proprietate nu au fost unele legitime.
Și, din nou, statul Republica Moldova nu a fost declarat vinovat pentru că în această perioadă a ajutat, a oferit compensații sau a încercat să compenseze prejudiciile cauzate prin neprelucrarea terenurilor agricole. Dar, după cum spuneam, este o problemă care și astăzi este una actuală. Este o problemă care durează de mai bine de 20 de ani, cel puțin, dar iată, nu putem găsi încă o soluție durabilă, chiar dacă aparent în 2018 se părea că ar fi o soluție cel puțin pe termen mediu. Despre răpiri. Vorbim de întoarcem la oameni. Aici aș vrea să fac o explicație. Este foarte important când vorbim despre răpiri. De foarte multe ori auzim în presă, în mass media, despre răpirile produse în regiunea transnistreană sau legate cu regiunea transnistreană, dar este foarte important să diferențiem răpirile produse pe malul stâng și pe malul drept al Nistrului sau răpirile înregistrate pe teritoriul controlat de către autoritățile de la Chișinău și răpirile înregistrate în stânga Nistrului. Avem situații și așa, dar în momentul când avem răpiri produse pe teritoriul controlat de către autoritățile Republicii Moldova, controlat în sens că organele de poliție, de procuratură pot monitoriza, documenta, este o problemă, cu regret, și mai mare. Și avem situații de genul ăsta când organele de drept ale Republicii Moldova nu doar că nu au reușit să împiedice aceste comportamente sau acest comportament, dar s-a și implicat destul de activ în răpirea persoanelor de pe teritoriul controlat de către autoritățile de la Chișinău. Și aici vorbim în primul rând, sau cel mai recente cazul este cazul domnului Kuzmiciov. Anterior, Curtea a pronunțat deja 2 hotărâri în aceste situații, în acest fel de situații, în cauza Filin și în cauza Negruță. Situații înregistrate în 2009, 10, 11, dar, după cum putem observa, cazul domnului Kuzmiciov a fost, dacă nu mă greșesc, în anul 2018, deci situații de acest gen au continuat și ulterior. Aici deja Republica Moldova a fost considerată responsabilă și vinovată. Pentru că nu doar că nu a putut împiedica, dar a participat activ la răpirea persoanelor și transmiterea acestora către administrația de la Tiraspol, unde este clar că acolo nu se respectă drepturile omului, iar persoanele care sunt deținute în condiții absolut inumane și pot fi supuse maltratării. Persoanele intern strămutate, și aici revenim iarăși la o paralelă cu Georgia și Ucraina. Atât Georgia cât și Ucraina au un cadru normativ special la acest aspect. Vorbim despre persoane intern strămutate. Dacă vă aduceți aminte la slide-urile anterioare, în Georgia a existat în genere un minister al persoanelor intern strămutate din 96 până în 2018. Astăzi deja nu mai există pentru că aceste sarcini au fost distribuite altor ministere de resort. Dar legea există, au politici la acest aspect. Republica Moldova încă nu are o lege specială la acest capitol. Această problemă reapare periodic în spațiul mediatic al Republicii Moldova după situații de hărțuire sau persecutare a unor persoane din stânga Nistrului care sunt nevoite să se refugieze pe teritoriul drept al Nistrului, practic să se deplaseze, fiind forțate de un anumit comportament al unei administrații. Dacă refugiații, sau diferența între refugiați și persoane intern strămutate este frontiera recunoscută internațional. În cazul de față, noi vorbim despre persoane intern strămutate pentru că persoanele sunt obligate să-și schimbe domiciliul, reședința, din anumite comportamente contrare drepturilor omului. În prezent nu avem un astfel de cadru normativ. Noi, în cadrul procedurilor în fața ONU permanent, am recomandat acest aspect sau la acest aspect am făcut recomandări pentru elaborarea unui cadru normativ.
Mai mult ca atât, nu există cifre care să vedem amploarea persoanelor care au fost forțate să-și părăsească domiciliile după războiul din 92. Situație care arăta foarte bine amploarea, dar și necesitatea susținerii acestor persoane. Practic, ultimul slide despre situații care nu obligatoriu au fost examinate la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, dar situații care se produc astăzi, care se produc cu o intensitate destul de mare, cu fapte care sunt realizate, aș spune, cu impunitate de către reprezentanții de la Tiraspol, pentru că până în prezent nu sunt persoane sancționate pentru aceste fapte. Astăzi vorbim despre restricționări grave ale libertății de exprimare. Vorbim despre însăși cadrul normativ local din regiunea Transnistreană care stabilește sancțiuni pentru incitare la extremism, dar incitarea la extremism în sine nu este o infracțiune sau o componență de infracțiune contrară libertății de exprimare, dar problema este cum sunt interpretate discursurile critice în adresa administrației la Tiraspol ca fiind fapte care incită la extremism. Sau aceleași discursuri critice pot fi calificate ca și insulte în adresa reprezentanților de la Tiraspol. Sau aceeași critică adusă armatei ruse poate fi calificată ca și negarea rolului pozitiv al misiunii de pacificare. Este o astfel de componență în codul penal local din regiunea Transnistreană. Și ultima noutate de la Tiraspol este că persoanele care se vor plânge la organele de drept ale statelor străine, aici evident se include și statul Republica Moldova, pentru că el consideră un stat străin, vor fi sancționate penal. Această așa numită lege a fost deja adoptată în lectura finală și a intrat deja în vigoare. Probabil că efectele sau consecințele acestui cadru normativ îl vom resimți ulterior. Toate aceste aspecte își au originile în cadrul normativ local din regiunea Transnistreană. Pe de o parte este comportamentul abuziv, iar pe de altă parte sunt însăși normele, prevederile care se regăsesc în acest cadru, pentru că este evident scopul sau rațiunea celor de la Tiraspol pentru a băga frica și spaima în locuitorii acestei regiuni, pentru a nu avea discursuri critice, pentru a nu avea o opinie liberă, alternativă celei care este una acceptată la Tiraspol. Cred că a fost o prezentare extrem de sumară, dar, după cum spuneam, scopul de bază a fost pentru a trezi un pic de curiozitate și pentru a trezi să oferi mai mult timp pentru discuții, pentru a răspunde la întrebări dacă va fi posibil și cel puțin până acum vă mulțumesc. Mulțumesc, Pavel. Stimați participanți, ați avut cu mare atenție ați observat și ați urmărit prezentarea domnului Cazacu. Eu văd printre participanți o serie de persoane și personalități din stânga Nistrului. Eu cred că vom putea lua și comentarii de la voi, dar voi veni cu o rugăminte și vă voi ruga să fiți foarte succint atunci când veniți cu anumite comentarii. Și a doua rugăminte a mea ar fi ca aceste comentarii, în cazul în care doriți să le împărtășiți cu noi, să fie cât mai aproape de problema și subiectul nostru, adică drepturile omului în stânga Nistrului, în teritoriile ocupate, în teritoriile care se află sub control neconstituțional sau sub controlul unor regimuri nerecunoscute. Așadar, pentru început, deci regula ar fi să faceți un semn, deocamdată nu văd semne, dar văd o primă întrebare din partea doamnei Veronica Poznecova și întrebarea ar fi următoarea. Transnistria poate ridica moratoriul la aplicarea pedepsei capitale? Cum Republica Moldova poate garanta respectarea dreptului la viață?
Pavel, te rog frumos. Da, într-adevăr, în regiunea transnistreană, în codul penal local, este și astăzi o astfel de sancțiune, pedeapsa capitală, chiar dacă la începutul anilor 2000, dacă nu mă greșesc, a fost instituit un moratoriu asupra acestei pedepse și nu a fost realizată vreo execuție în acest sens. Această sancțiune, în continuare se regăsește în cadrul normativ local. Dacă Transnistria poate ridica moratoriu, teoretic, da. Ceea ce am învățat noi în raport cu reprezentanții regimului de la Tiraspol este că se poate întâmpla orice. Iar ultimele situații din regiunea transnistreană doar pentru simple critice să întemnițezi omul este cel mai bun exemplu. Nu putem obține sau nu putem observa garanții din partea regimului de la Tiraspol. Același exemplu îl vedem cu fermierii din raionul Dubasar. Erau niște angajamente cel puțin pentru 20 de ani pentru a avea un acces la terenurile agricole. Peste 2 ani s-a întâmplat ce s-a întâmplat și a fost prelungit pentru câteva luni, acum iarăși până în august a fost prelungit. Deci este evident și istoria o arată că nu pot exista anumite sau regimul de la Tiraspol nu poate avea un comportament previzibil. Cel mai previzibil este doar faptul că poate face absolut orice. Chiar dacă, să fiu sincer, ridicarea moratoriului ar fi inclusiv pentru ei o mega inclusiv prostie. Cum statul Republica Moldova poate garanta respectarea dreptului la viață? Statul Republica Moldova în genere are probleme la respectarea drepturilor omului în regiunea transnistreană, chiar dacă, după cum spuneam, poate în procente, 90% în hotărârile curții, Republica Moldova nu a fost recunoscută vinovată. Noi, ca avocați, ca și alți avocați, de regulă depun aceste plângeri, inclusiv împotriva Republicii Moldova, pentru că noi dorim și așteptăm mai mult efort din partea autorităților constituționale. Pentru dreptul la viață există deja hotărârile Curții Europene cu ocazia sau în legătură cu decesele din închisorile transnistrene, în legătură cu decesele dubioase sau suspecte din așa numitele structuri paramilitare din regiunea transnistreană. Deci există încă provocări. Este o problemă unde oamenii pur și simplu își pierd viața în aceste condiții. După mine, cel mai bun răspuns este atâta timp cât oamenii încă își pierd viața acolo, statul Republica Moldova este clar că depune sau efortul este încă insuficient. Mulțumesc, Pavel, dar eu, în calitatea mea de moderator, aș dori să profit de această calitate și să completez răspunsul lui Pavel. Mulțumesc, Veronica, o întrebare foarte bună. Din perspectiva mea personală, în primul rând, cred că cu toții veți fi de acord în ultimul jumătate de an, cel puțin, în legătură cu evenimentele din Ucraina, războiul din Ucraina, trebuie să-i spunem pe nume, problema omorurilor sau a respectării dreptului la viață a degradat și este într-o degradare continuă. Vedem că în teritoriile ocupate în Ucraina se discută destul de intens și chiar se aplică anumite norme care exclud respectarea dreptului la viață. Știm că deja există și anumite hotărâri ale unor instanțe create ilegal pe teritoriile ocupate, care au condamnat persoane la moarte. Este o degradare, după cum vă spuneam, este o problemă foarte serioasă și aici, în contextul conflictului sau a problemei conflictului din Republica Moldova, conflictului de la Nistru, am putea să ne întrebăm dacă situația din Moldova, situația pe parcursul celor 30 de ani, adică o situație incertă, o situație fără rezultat, o situație care a degradat din perspectiva drepturilor omului, dar și a procedurilor de rezolvare a acestei probleme, a influențat sau a condus la ceea ce se întâmplă astăzi în Ucraina. Din punctul meu de vedere, iarăși, îmi exprim doar părerea personală,
Ucraina a ajuns astăzi să plătească un preț foarte mare, foarte greu pentru oameni, dar și pentru întreaga țară, tocmai pentru că cei ce au controlat situația din Republica Moldova, în stânga Nistrului, în primul rând mă refer, au testat anumite proceduri și au testat anumite situații care la momentul potrivit au fost aplicate sau adaptate pentru Ucraina. Iată de ce nu este recomandat, nu este bine să avem astfel de situații care continuă la nesfârșit. Și în loc să se fi rezolvat problema aceasta transnistreană, iată că ea a contribuit a contribuit în mare parte la apariția unor alte conflicte, alte probleme, mult mai grave și mult mai numeroase. Mai avem o întrebare de această dată de la Alexandra. Bună ziua, cum vedeți dumneavoastră o posibilă intensificare a izolării spațiului transnistrean pe viitor în raport cu evenimentele din Ucraina? Izolarea regiunii transnistrene sau izolarea acestui spațiu este o problemă discutată de la 92 încoace. Iarăși îmi permit, înainte de a oferi lui Pavel cuvântul, să-mi exprim părerea mea. Deci, izolarea regiunii se discută practic de după război. Republica Moldova a adoptat o tactică sau o strategie prin care a dorit să atragă atenția și simpatia locuitorilor și cetățenilor care au rămas sub ocupație în stânga Nistrului. Deci, practic, Republica Moldova le-a creat toate condițiile, a încercat să le respecte drepturile, a încercat să le ofere accesul la toate posibilitățile pe care le avem noi în dreapta Nistrului, atât cât s-a putut, în măsura posibilităților. Tocmai din această cauză, izolarea nu a fost o idee foarte bună. Dimpotrivă, vedem că Chișinăul nu a recurs la instalarea unor posturi, la blocarea anumitor proceduri comerciale, economice, fiscale sau de o altă natură care ar fi îngreunat sau ar fi condus la apariția unor probleme și situații dificile pentru locuitorii din stânga Nistrului. Dar această deschidere din partea Chișinăului, această bunăvoință din partea autorităților și societății din dreapta Nistrului a fost văzută ca o slăbiciune. Nu cred că ar fi fost o idee foarte bună. Da, au profitat de această bunăvoință din partea noastră, dar nu ar fi fost o idee foarte bună să blocăm și să creăm condiții foarte dificile cetățenilor și conaționalilor noștri. Cred că a fost o strategie bună, ea trebuie menținută în continuare. Amintesc aici despre obligația pozitivă recunoscută și de către Curtea Europeană prin numeroasele sale hotărâri în cauze din stânga Nistrului. Deci Republica Moldova are obligația să creeze condiții, să identifice situații și soluții pentru fiecare problemă sau fenomen identificat. O face bine sau nu este o altă problemă, este o altă întrebare, la care, dacă mă veți întreba, părerea mea o vă voi spune, dar îl voi lăsa și pe Pavel să se expună asupra întrebării Alexandrei. Pavel? Da, mersi. Cel puțin ce am observat noi până în prezent, această izolare a fost și continuă, dar mai multe este una de ordine intern. Regiunea transnistreană se autoizolează permanent și începând cu anul 2020, la începutul pandemiei, prin pretextul anumitor măsuri sanitare sau antisanitare, regiunea transnistreană a instituit tot felul de posturi de control, a limitat libertatea de circulație, pe când, în comparație, statul Republica Moldova permanent a încurajat, sau autoritățile la Chișinău au încurajat permanent libertatea de circulație a persoanelor, a bunurilor și cumva comportamentul acestor două, a Chișinău și a Tiraspolului foarte mult diferă. În prezent, regiunea transnistreană este, într-adevăr, nu mai poate utiliza punctele de control pe segment sau punctele vamale spre Ucraina pe segmentul transnistrean și este obligată, practic, sau forțată să utilizeze celelalte puncte deja constituționale.
Iar aici Republica Moldova, sau cel puțin din partea Tiraspol, vin permanent tot felul de acuzații pentru blocade umanitare și nu știu ce fel. Republica Moldova nu face decât să atragă spre albi a legalității regimurile agenții economici din stânga Nistrului. Pentru că și aici trebuie să recunoaștem, și asta se întâmplă de câțiva ani, cu deschiderea două puncte ale Agenției Servicii Publice Râbnița și Tiraspol, cu obligarea registrării la ASP a agenților economici din regiunea transnistreană și mai mult ca atât ei sunt cointeresați, agenții economici, pentru a-și legitima activitățile, pentru a-și desfășura mediul de activitate, inclusiv în spațiul european. Mai sus era o întrebare, cred că e o continuare la întrebarea precedentă a doamnei Veronica, despre cine va răspunde pentru încălcarea articolului 2, pentru că Rusia deja a ieșit din Consiliul Europei, Republica Moldova nu e vinovată. Ca și în orice situație, în principiu, fiecare caz urmează a fi examinat în mod separat. De exemplu, dacă plângerea a fost depusă astăzi, sau cel puțin până la 15 septembrie, Federația Rusă, sau plângerile pot fi depuse inclusiv împotriva Federației Ruse, chiar dacă ea deja nu mai face parte din Consiliul Europei sau a denunțat Convenția Europeană. Ulterior, cel puțin părerea mea este că eu cred că Curtea își va schimba un pic abordarea, va pune sau va oferi mai mult spațiu de activitate statului Republica Moldova, pentru că în prezent Curtea a mers pe paradigma de un efort minim sau acțiuni minime pentru protecția drepturilor omului, dar în contextul în care ne aflăm, cred că sau cumva și Curtea este forțată să-și schimbe abordarea pentru a pune mai multe presiuni pe acțiuni, pe autoritățile constituționale, mai multe presiuni pe organele de drept, spre exemplu, pe mai multe presiuni pe autorități în susținerea victimelor torturii și așa mai departe. Pentru că în prezent, cum spuneam, Curtea cumva a fost mulțumită cu acțiuni minime. Și aceasta a recunoscut în hotărârile sale. Uneori a fost suficient doar pornirea formală a unei cauze penale în baza, ca urmare a plângerii. Și atât. Dar cred că pentru remedierea drepturilor victime este prea puțin. Așa, următoarea întrebare este din partea doamnei Oxana despre apărătorii drepturilor omului din stânga Nistrului. Deci dacă aceștia ar fi persecutați de către administrația din stânga Nistrului și dacă Promolex monitorizează aceste cazuri. Bună ziua, da. Eu mă refeream în mare parte la modificările la codul penal local. Pentru că îmi pare că reprezentanții Promolex undeva au menționat că ei au criticat apărători din stânga Nistrului, au criticat cumva aceste modificări și dacă au fost repercursiuni asupra lor. Nu știu dacă cunoașteți, în caz că cunoașteți, evident. Dacă au fost cumva intimidați sau persecutați. Da. Anume la aceste modificări, la codul penal local. Mulțumesc, Oxana. Te referi la modificările recente sau în general? Pentru că au fost la care ai vorbit. Astea care ultimele. Dacă nu poți depui plângeri la instituțiile internaționale, inclusiv la Republica Moldova. Da, așa este. S-a schimbat cadrul legal, dar cadrul legal se schimbă periodic și într-un cadru legal local, într-un sens, într-o direcție bună. Anterior cel puțin acum, începând cu când a apărut această inițiativă februarie 2022, nu pot spune că au fost înregistrate reacții anume din stânga Nistrului, pentru că trebuie să punem accentele corect. Nu au fost câteva persoane, dar vă dați seama, și apărătorii drepturilor omului în stânga Nistrului, cumva numărul lor este extrem de redus, inclusiv din cauza acestor prevederi, nu doar acestea, dar și anterioare. Spre exemplu, în 2018 am intrat în vigoare modificări ce se referă la faptul că drepturile omului este un concept politic și nu pot fi finanțate din exterior. Ulterior, toate modificările care se refereau la
libertatea de exprimare. Iar această modificare, din perspectiva noastră, este doar o altă modificare în aceeași ordine, în aceeași direcție. Persoane care sau apărători drepturilor omului care au criticat, iar ulterior ar fi persecutați, noi nu avem. Avem persoane, sau cel puțin formal, pentru că sunt persoane care, inclusiv în perioada recentă, au fost încarcerate formal pentru alte motive, dar noi cunoaștem că ei public și-au spus părerea despre inclusiv aceste modificări. Este vorba despre situații care au criticat inclusiv misiunea de pacificare, sau misiunea de pacificare, armata rusă în general, sau prezența rusească, prezența militară rusească în regiunea transnistreană, iar astăzi, cu regret, se află în detenție. Iar când se află în detenție, de obicei vin cu un amalgam de alte probleme. Rudele nu au acces la el, nu știm situația lor medicală, nimeni nu are acces și așa mai departe. Este o problemă, deci acum, cel puțin formal, nimeni nu a fost, cel puțin noi nu cunoaștem că ar fi fost persecutat, hărțuit, pentru că ar fi criticat anume această prevedere. Cel puțin formal, sunt câteva situații care au fost în persoane încarcerate sau au fost pornite pretinse cauze penale, dar formal pentru alte componențe. Cazul despre care vă spuneam este pentru incitare la extremism, spre exemplu. Mulțumesc mult. Mersi. Da, mulțumesc, Pavel. Următoarea întrebare vine de la domnul Bodrug. Care ar fi părerea noastră dacă societatea civilă, în cazul dat Promolex, cât și alte organizații neguvernamentale, în colaborare cu Biroul pentru Politici de Reintegrare, Comisia de Securitate Națională și Apărare a Parlamentului, ar elabora, probabil aici ar trebui să adăugăm și instituția Ombudsmanului sau Avocatului Poporului din Moldova, da? Deci ar elabora un ghid pentru funcționari, politicieni și media, care ar cuprinde modul de utilizare corectă a noțiunilor, cât și liniile roșii pentru comunicare, analize sau articole. Adică, probabil, întrebarea vine în contextul în care, în ultima perioadă, am sesizat mai multe cazuri în care o serie de portaluri media au folosit termeni precum hotar, vamă, popor transnistrean, președinte din stânga Nistrului și așa mai departe. Și probabil întrebarea vine în contextul în care Pavel a prezentat un slide în care a vorbit despre terminologie. Pavel, te rog. Da, mersi pentru întrebare. Părerea mea este că sugestia și idee e foarte bună, mai ales că nu există un astfel de ghid sau o terminologie uniformizată și așa mai departe, dar eu cred că ar trebui ca această idee să facă parte dintr-o strategie mai amplă ce ține de regiunea transnistreană și ea se referă la aspectul de comunicare. Pentru că este riscul când o faci în mod separat, negândind pe termen mediu sau lung, în general, la ceea ce se întâmplă în stânga Nistrului, viitor să apară câteva probleme. Dar ținând cont din ceea ce observăm și noi și apar tot felul de discuții și comunicări cu privire la acest aspect, pentru că acest aspect, paradoxal sau nu, în ultima perioadă devine atractiv pentru opinia publică, atractiv pentru a discuta, pentru a aborda, dar la fel de important este să utilizăm o terminologie cât de cât, nu știu dacă corectă, sau cum spuneam, nu avem o terminologie agreată, o terminologie care să nu pară că susținem, spre exemplu, separatismul, pentru că asta deja este contrar drepturilor omului. Trebuie să fie o terminologie, pe de o parte, neutră, dar pe de altă parte care vină să confirme constatările Curții Europene despre faptul că în regiunea transnistreană nu există un sistem judiciar, nu poate fi numit în genere sistemul judiciar, despre situația reală din așa numitele închisori. Pentru că nu pot fi închisori, pentru că este închisorile trebuie să facă parte dintr-un sistem constituțional. Ele sunt niște instituții private de detenție în care se întâmplă ce se întâmplă. Probabil acest lucru se întâmplă și pentru că nu avem foarte multe cunoștințe despre situația reală din regiunea transnistreană. Iar sugestia mea ar fi ca, înainte de a
scrie despre probleme de acest fel, cel puțin să fie un minim de documentare pe aceste aspecte. Dar, în rest, îmi păstrez opinia despre o strategie mai amplă pe regiunea transnistreană sau o strategie despre cum vedem noi, sau guvernarea în cazul de față, cum vede soluționarea mai multor probleme și ar trebui să existe, după cum spuneam, o strategie de comunicare sau pentru comunicare. Mersi. Mulțumesc, Pavel. Eu aș adăuga, iarăși aș profita de această calitate de moderator. Republica Moldova, de fapt, în condițiile actuale, ar putea avea inițiativa la nivel cel puțin european sau în spațiul nostru ca problemele respective legate de zonele de conflict aflate sub control neconstituțional sau sub ocupație să fie abordate de la toate tribunele și la toate instituțiile internaționale importante, relevante. Pentru că dacă până în 2014 erau doar 3 zone de conflict în spațiul post-sovietic, iar Europa era ocupată mai mult cu problemele post-conflict din Balcani, cred că după 2014 a fost clar că abordarea față de conflictele din spațiul post-sovietic necesită o atenție sporită, necesită o atenție de la terminologie, așa cum a încercat Pavel să pornească, până la instrumente eficiente de garantare sau cel puțin de monitorizare a situației drepturilor omului. Și este foarte trist că după 30 de ani de conflicte, în Moldova, Georgia, în primul rând, comunitatea internațională nu a reușit să înțeleagă foarte multe lucruri, nu a reușit să se implice eficient în problemele din aceste teritorii, chiar și atunci când Federația Rusă avea probleme foarte serioase pe teritoriul, similare de fapt, pe teritoriul său, mă refer la Cecenia în 95 și mai ales 1999, și aceste greșeli, aceste situații de o naivitate incredibilă ne costă foarte mult, după cum spuneam anterior, astăzi, nu doar în Ucraina, dar pe întregul continent european. Pentru că, vedeți, războiul militar din Ucraina are consecințe foarte serioase economice, geopolitice, dar mai ales energetice pentru toată Europa. Și nu știm cum vom trece de această iarnă, pentru că aceste tensiuni, aceste probleme se amplifică, iar noi ne mișcăm cu pași rapizi spre iarnă, spre perioada rece a anului. Vom vedea ce se va întâmpla, dar cu siguranță situația va fi diferită, începând cu 2022, deci trăim într-o altă lume, pentru că ce a fost până în februarie nu va mai fi. Europa a înțeles în sfârșit și a decis să acționeze. Iar acest lucru va schimba foarte mult paradigma acestor probleme, pentru că dacă acest conflict din Ucraina, la momentul de față, se va opri, la un moment dat, în august sau în septembrie, acest lucru va însemna că Federația Rusă va obține controlul asupra unor altor teritorii. Și atunci comunitatea internațională va trebui să se implice serios, mai ales pe aspectele de drepturi ale omului. Următoarea întrebare. Domnul Ursu, văd că ar problema cu armamentul aflat ilegal la Cobasna. Este o problemă foarte serioasă din perspectiva ecologică și mai puțin din perspectiva drepturilor omului, dar dacă totuși a venit... Eu îmi cer scuze, eu vreau să intervin la limbajul de comunicare. Da, te rog. Ok, revenim la întrebare. Hai. Referitor în 2012, octombrie, în Varnița, în zona cu regim de securitate, a fost deschisă reprezentanța Varnița a ombudsmanului, oficialul poporului, care până în prezent activează aici și monitorizează în limita circumstanțelor obiective situația drepturilor omului în stânga Nistrului. Este necesar de menționat că exercitarea funcțiilor de bază, precum monitorizarea, documentarea, raportarea, semnalizarea cu privire la drepturi și libertățile omului în această regiune a țării, avocatul poporului fiind sau instituția ombudsmanului, fiind independent de guvern,
aplică o varietate de abordări luând în calcul situația reală din regiune. Este necesar de menționat și de accentuat că orice interacțiune a avocatului poporului, instituția avocatului poporului, cu reprezentanții structurilor sau entităților de la Tiraspol este întreprinsă strict în corespundere cu principiile de la Paris și nici de cum nu poate fi interpretat ca o legitimizare a acestor entități. Comunicarea este necesară, trebuie să recunoaștem, pentru a susține interesele cetățeanului într-un mod benefic pentru cetățean. În același timp, este necesar ca să aplicăm regula de aur de a nu dăuna. De a nu dăuna cetățeanului care s-a adresat sau care noi vrem să-l ajutăm și îl ajutăm. În același timp să nu periclităm procesul de negocieri, să nu fim vinuiți că am periclitat procesul de negocieri și nici de cum să nu fim învinuiți că am legalizat așa numitele organe. Referitor la limbaj de comunicare, nu putem să, în opinia mea, nu putem să spunem că noi aplicăm, folosim un limbaj diplomatic. Pentru că ei nu sunt Tiraspol sau entitățile de Tiraspol, nu sunt o parte a dreptului internațional. Noi aplicăm limbajul procesului de negociere. În acest sens, Biroul Politicii de Integrare a elaborat o circulară și a expus imediat toate autoritățile statului care reglementează într-un fel sau altul comunicarea, dialogul cu aceste entități de stânganistul. Cineva, o organizație în suportul misiunii SCE, câțiva ani în urmă știu că a elaborat un astfel de ghid. Un ghid mai mult, acest ghid mai mult a fost adresat către mass media, care limbaj să fie folosit. În fiecare an, avocatul poporului prezintă în Parlament raportul privind respectarea drepturilor omului în Republica Moldova. În acest raport este separat un capitol ce se referă la drepturile și libertățile omului în stânganism. Dacă se luăm pe tematici, dreptul la educație, este îmbogător fapt că în fiecare an, din 2014, când au fost aceste probleme, pe atunci activam în poliția din Cibender, când, după evenimentele cele dramatice, numărul de elevi brusc a căzut în aceste instituții de învățământ, ne bucură faptul că în ultimii ani, treptat, avem o creștere de copii, număr de copii care fac studii în aceste 8 instituții, dar trebuie să recunoaștem și să ne închinăm în acelor profesori în aceste 8 instituții de învățământ, deoarece creșterea acestor număr de copii în acestor instituții de învățământ este datorită muncii acestor cadru de învățători. Este o problemă și aici până în prezent, chiar dacă cu o propunere s-a adresat către Ministerul Educației, Parlament, doamna Maia Bănărescu, avocat poporul dreptul copilului, nu vedem la ziua de astăzi o mișcare, și anume care. În prezent, după informația care am eu, numai în Râbnița, datorită directorului liceului în Râbnița, către acest liceu a fost cât de cât asigurat treapta zero în procesul educațional. Noi nu avem în stânganistul grădiniți cu predare în limba română, unde este asigurat sistemul educațional de nivelul 0 în conformitate cu Codul Educației Republicii Moldova. Și anume acest fapt duce la numărul mic de copii în liceele noastre. Doamna Maia Bănărescu, puteți să consultați
pagina web a Oficiului Avocat Poporului, în anul trecut a ieșit cu așa o propunere ca în baza internatului de copii Orphan din Bendier, care în prezent nu activează, nu avem și copil acolo, să fie organizată o grădiniță de copii care ar asigura pregătirea acelor copii pentru clasa întâia și va ridica foarte număr de elevi în aceste licee, mă refer la Bendier, și va asigura educarea acestor copii în spiritul legal al Republicii Moldova, ca stat legal. Asta ce se referă la sistemul educațional. Libertatea de exprimare s-a vorbit și s-a pus o întrebare. Dacă avem sau nu avem cazuri de intimidare în legătură că cetățenii s-au adresat la instituțiile noastre cu vreo plângere de când au fost modificat așa numit cod penal transnistrean. Adresări nu că sunt semnale că cetățenii se tem să se adreseze. Au fost persoane în audiență în reprezentanța Varnița și noi ne gândim cum să intervenim pentru ca să nu punem în pericol această persoană. La orice adresare, prima întrebare, la orice adresare în Oficiul Avocat Poporului, în special în reprezentanța Varnița, prima întrebare, cum să acționăm? Ce metodică să alegem? Ce căi, ce instrument pentru a nu pune în pericol această persoană care locuiește în această regiune a țării, în situația când legislația Republicii Moldova nu prevede un mecanism de apărare a persoanelor intern strămutate. Referitor la copii. În Republica Moldova și în mai multe rapoarte 2012 noi ne-am referit la faptul că statul Republica Moldova, legiuitorul, Parlamentul Republicii Moldova, la elaborarea unor cazuri, acte normative, legi, norme, nu sau elaborează legi poate bune, dar aceste legi nu sunt aplicabile în stânga Nistrului. Și luăm referitor la documentarea copiilor orfani din stânga Nistrului. Ne referim la protecția asistenței sociale din stânga Nistrului, cetățenilor care locuiesc în stânga Nistrului. Ne referim la protecția datelor caracter personal. Noi ombudsmanul a indicat sau arătat, a discutat faptul că, nu știu dacă și cineva raportul, unde este scris că autoritățile din stânga Nistrului au elaborat o bază de date a copiilor care pot fi înfiați sau luați sub tutelă, unde sunt postate chiar și pozele acestor copii. Asta este inadmisibil. Dacă mă sunt întrebări, fără probleme, ceea ce m-a referit eu, m-am spus mai pe scură, nu se primește, este relatat în raportul ombudsmanului. Mulțumesc frumos. Mulțumesc, Vyacheslav. Știm că ai foarte multe de spus, muncești de foarte mult timp acolo, chiar pe teren, ai în gestiune foarte multe situații, fenomene, cazuri. Noi le cunoaștem cu toții. Pavel, te rog frumos la ce am menționat acum Vyacheslav, după care trecem la întrebarea cu Cobasna foarte scurt și mai avem altele, te rog. Da, mersi domnul Ursu. Referitor la ultimul aspect cu ultimele modificări din regiunea transnistreană, undeva cred că am mai spus chestia asta. Acum este momentul ca autoritățile Republicii Moldova să fie într-adevăr proactive. Spre exemplu, organul de drept are competențe legale, deci nu este nevoie de a modifica cadrul legal, anume codul de procedură penală, pentru a se autosesiza. Și acum urmează de văzut, pentru că în acest moment victima nu depune o plângere personal, nu depune o plângere la organele de drept. Organele de drept se vor autosesiza în baza comunicatelor Promolex, comunicatelor Oficiului Avocatului Poporului, a mass mediei locale, în care se descrie foarte
detaliat problema cu care se confruntă, iar aceste cazuri au fost anterior. Pur și simplu, acum autoritățile de drept trebuie să înțeleagă că este o problemă, victimele, și într-adevăr avem și noi câteva cazuri când victimele au refuzat, pentru că, într-adevăr, este cel mai important principiu, este pentru a nu înrăutăți situația și trebuie să le oferim informația reală, iar victimele să iau o decizie în cunoștință de cauză. Dar aceasta ar fi o soluție cu privire la aceste noi modificări din regiunea Transnistria. Mai era o întrebare despre... La Cobas, noi am zis că nu ține de aspectele ce țin de drepturile omului, dar oricum cred că ar trebui să te oprești puțin măcar la ea. Aceasta este o problemă care ține direct între Chișinău și Moscova. Este o problemă care ține de relații internaționale și, din câte eu cunosc, aceasta este și abordarea celor de la Chișinău. Cel puțin un an sau 2 ani în urmă, parcă se dezghețase un pic procedurile și abordările, dar acum observăm, sau cel puțin după invazia rusă în Ucraina, aceste subiecte au fost lăsate într-o parte. Așa, și ultima întrebare este de la doamna Buțu. Ce șanse credeți că există de a rezolva definitiv conflictul transnistrian odată cu obținerea de către Moldova a statutului de candidat de aderare la Uniunea Europeană? Da, obținerea statutului de candidat vine cu anumite aspirații, atât pentru cei de la Chișinău, poate și pentru oamenii din regiunea transnistreană, nu pentru administrație, sigur, dar pentru oamenii care locuiesc acolo și care au acces la internet, pentru că sunt mulți oameni care știu ce se întâmplă în temalul drept, au opinie critică și acești oameni nu sunt puțini. Pur și simplu este un spațiu informațional complicat, dar ținând cont, dar este, putem spune cu siguranță că atât timp cât oamenii au acces la internet, este un pic mai simplu să obții o informație mai credibilă sau mai independentă. Regiunea Transnistreană a obținut foarte multe dividende economice, mai ales de pe urma relațiilor Republicii Moldova cu Uniunea Europeană. Problema este că nu știu dacă această informație ajunge la omul de rând. Nu știu dacă ajunge la oamenii care înțeleg cât de multe investiții și beneficii până la urmă va aduce doar din punct de vedere economic aceste relații, începând cu acordul de liber schimb până la obținerea statutului de candidat. Ce se va întâmpla în continuare nu cunoaștem, contează foarte mult comportamentul celor de la Chișinău, contează foarte mult cum vor fi soluționate câteva probleme mici, dar importante în viitor apropiat, dar una este sigur, obținerea statutului de candidat nu obligatoriu, nu automat va aduce o viață sau o rezolvare a conflictului transnistrean. Este nevoie și până la urmă nimeni nu va face în locul nostru. Asta cu siguranță. Este adevărat ce spune colegul meu Pavel. Aș vrea să închei prin a concluziona ce am discutat astăzi. Într-adevăr, cred că diplomația Republicii Moldova joacă un rol foarte important în aceste momente, mai ales că este mult mai ușor în condițiile în care și Ucraina a fost atacată și este atacată în mod barbar în continuare de către Federația Rusă. Comunitatea internațională privește cu alți ochi deja problemele care se întâmplă în zonele de conflict. Noi sperăm foarte mult că acest război se va opri varsarea de sânge, această crimă și atac barbar asupra Ucrainei nejustificat și neprovocat de către nimeni. Un alt aspect important, da, diplomația își face treaba bine, dar cred că trebuie și justiția să muncească mai serios. Din perspectiva noastră, în urma celor peste 50 de hotărâri ale Curții Europene pe cauze din regiunea transnistriană, cu un fir foarte accentuat, este problema sau rămâne problema impunității. Deci, odată ce avem garantată impunitatea pentru
abuzurile sau crimele care sunt comise în stânga Nistrului împotriva drepturilor omului, nu vom avea o schimbare de situație. Cred că prin lupta cu impunitatea, autoritățile noastre, societatea noastră, comunitatea internațională va contribui mult mai rapid și eficient la schimbarea situației în zona noastră, care este deocamdată cea mai, să zicem așa, liniștită, atâta timp cât trupele ruse se află departe de Odessa. Odată cu sosirea sau apropierea lor, lucrurile se pot schimba foarte rapid. Iată de ce avem timp încă să lucrăm la combaterea impunității pentru abuzurile și încălcarea drepturilor omului. Deci, din perspectiva mea, impunitatea rămâne o problemă foarte serioasă și o altă problemă pe care noi de fiecare dată o subliniem este lipsa monitorizării. Accesului liber al avocaților, apărătorilor drepturilor omului sau a jurnaliștilor, a experților străini pentru a discuta, pentru a identifica cazuri, pentru a vorbi liber cu oamenii pe străzi sau în stânga Nistrului, oriunde ei ar putea să facă acest lucru. Deci să aibă acces liber în stânga Nistrului pentru a afla cazuri, a înțelege ce fenomene au loc în aceste negative, au loc în aceste teritorii și, evident, pentru a căuta după asta careva soluții eficiente. La aceste eforturi trebuie să depunem cu toții umărul, mă refer la societatea civilă în primul rând, mă refer la oamenii din stânga Nistrului care au avut întotdeauna curajul de a vorbi despre drepturile omului, de a lupta pentru ele, chiar dacă se află în condiții mult mai complicate, mult mai dificile și uneori destul de periculoase pentru ei și apropiații lor, dar ei au păstrat acest curaj, au păstrat această demnitate umană și noi suntem datori să-i ajutăm. Autoritățile, după mine, finalizez cu acest lucru, vor depune în continuare eforturi, dar vor fi eficiente dacă și noi vom pune presiune pe ei. Societatea civilă, presa, oamenii din stânga Nistrului trebuie să continue să depună presiune sau să pună presiune pe autorități atunci când ele nu-și fac treaba, atunci când nu sunt destul de eficiente. Și aici închei și vă amintesc tuturor despre situația lui Adrian Glijin. Nu este normal, într-o societate cum este Republica Moldova, în Chișinău, să uităm că acest om de peste un an de zile, un an jumătate deja, se află în închisoare, închis pe nedrept și noi ne amintim doar sporadic sau periodic despre situația lui. Trebuie să punem cu toții presiune pe autorități. Eu vă rog să vă alăturați eforturilor Promolex pentru a ajuta acest om. Rezolvând fiecare caz, vom putea contribui la rezolvarea problemelor ce țin de conflictul transnistrean. Mulțumesc tuturor încă o dată. Sper că au fost utile aceste discuții. Vă vom ruga să completați și chestionarul nostru pe care îl veți primi ulterior și vă aștept la următorul și ultimul webinar de care am vorbit anterior. Mulțumesc încă o dată tuturor. Mulțumim, la revedere! Vă mulțumesc mult! Și noi vă mulțumim!